Ești gata să facem o călătorie fascinantă în timp? Astăzi ne uităm la istoria economică a României. Vom descoperi cum a reușit țara noastră să se ridice din cenușă de atâtea ori și ce ne învață toate aceste experiențe despre stabilitatea economică de astăzi și de mâine. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că vom vedea România printr-o lentilă care va arăta că istoria nu este doar o colecție de date și nume, ci o hartă prețioasă pentru viitor. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce realizări majore considerați că avem după Revoluția din 89? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Istoria economică a României este o sursă bogată de lecții despre stabilitatea, fragilitatea și potențialul de dezvoltare al unei națiuni. De-a lungul timpului, țara noastră a trecut prin perioade de creștere accelerată, dar și prin crize urâte influențate de factori interni și externi. Lecțiile din trecut sunt clare. Stabilitatea economică depinde de o guvernanță eficientă, de diversificarea economiei, de investiții continue în infrastructură și de o adaptare constantă la contextul economic global. Analiza acestor evenimente ne oferă o perspectivă valoroasă. Hai să vedem ce perioade de stabilitate și creștere economică am avut. Secolul XIX și începutul secolului 20 până la primul război mondial, în special domnia regelui Carol I, este considerată una dintre cele mai fertile și reformatoare din istoria economică a României. S-a înregistrat o modernizare semnificativă cu investiții masive în infrastructură, căi ferate, drumuri, poduri, dezvoltarea industriei și agriculturii. PIB-ul pe cap de locuitor al României și-a mărit ponderea față de media europeană de la 43% în 1870 la 47% în 1914, ceea ce arată o recuperare a decalajului față de Occident. Dezvoltarea economică era bazată pe agricultura intensivă și pe exploatarea resurselor naturale, petrol, gaze și cărbune. Am avut creștere economică și în perioada interbelică, dinainte de Marea Criză economică. După Marea Unire din 1918, România a avut de integrat teritoriile noi și de modernizat o economie dezorganizată de război. Au fost implementate reforme importante precum votul universal pentru bărbați și reforma agrară din 1921, care a împroprietărit peste 1,5 milioane de familii țărănești. Industria a cunoscut o dezvoltare puternică, producția crescând semnificativ în anii 1920, iar agricultura a rămas o ramură economică esențială. Anul 1938 este adesea considerat cel mai bun din perioada interbelică din punct de vedere al producției. Am avut stabilitate și creștere și în perioada postcomunistă după aderarea la UE. Anii 90 au fost marcați de reforme lente și ineficiență. Aderarea României la Uniunea Europeană în 2007 a deschis o nouă eră de stabilitate și creștere. Această integrare a adus fonduri europene, a stimulat investițiile străine și a facilitat convergența economică. În prezent, România se apropie de standardele economice și sociale europene, cu un PIB pe cap de locuitor la paritatea puterii de cumpărare, care a egalat Polonia în 2023 și a depășit alte state membre UE, noi fiind pe locul 18 din 27 la PIB per capita. Acum, haideți să vedem ce perioade de instabilitate și crize economice am avut. Criza economică din 1899-1901 a fost printre primele crize economice majore ale României independente. A fost marcată de probleme financiare, dificultăți în agricultură și de o instabilitate politică. Cu toate acestea, criza a condus la adoptarea unor măsuri de îmbunătățire a funcționării aparatului de stat și a instituțiilor financiar-bancare. Marea criză economică din 1929-1933 ne-a lovit puternic. România a fost afectată de criza mondială, care a dus la o scădere drastică a activității economice, inflație și șomaj.
Economia bazată predominant pe agricultură a suferit din cauza scăderii prețurilor produselor agricole. În perioada comunistă, deși a existat o industrializare forțată și o anumită creștere economică în anumite etape, economia centralizată și planificată a dus la ineficiențe majore, lipsuri de bunuri de consum și o izolare față de economia mondială. Politicile lui Ceaușescu, orientate spre plata datoriilor externe cu orice preț, au generat un nivel de trai extrem de scăzut. Anii 90 au fost marcați de o tranziție dificilă de la o economie centralizată la una de piață. Procesele de privatizare și liberalizare a prețurilor au fost adesea ineficient gestionate, ducând la inflație ridicată, aproape 300% în 1993, șomaj și o lipsă de investiții. Schemele piramidale, precum Caritas, au accentuat instabilitatea și au afectat un număr mare de deponenți. Criza financiară globală din 2008-2009 ne-a afectat și pe noi. România a resimțit puternic impactul crizei, fiind necesare măsuri de austeritate și un împrumut de la Fondul Monetar Internațional. Această perioadă a evidențiat vulnerabilitatea economiei românești la șocurile externe și necesitatea unei gestiuni fiscale prudente. Hai să vedem ce lecții putem învăța din istoria economică a României. În primul rând, vulnerabilitatea la șocurile externe trebuie diminuată. Fiind o economie deschisă, România a fost afectată de crizele economice globale, Marea Criză și criza din 2008. Aceasta subliniază importanța diversificării economiei și a construirii unor rezerve solide. În al doilea rând, să observăm importanța reformelor structurale. Perioadele de creștere au fost asociate cu reforme care au modernizat economia și instituțiile. Decalajele s-au adâncit atunci când reformele au fost amânate sau implementate ineficient. De asemenea, este important rolul investițiilor și al infrastructurii. Dezvoltarea infrastructurii și atragerea investițiilor, fie ele interne sau străine, au fost esențiale pentru creșterea economică în diverse etape istorice. Pe parcursul istoriei, economia românească a fost puternic dependentă de agricultură și de resursele naturale. O diversificare spre sectoare cu valoare adăugată mai mare este cerută pentru o stabilitate pe termen lung. Contează mult și factorul uman. Pesimismul, emigrația și lipsa de încredere a consumatorilor pot afecta negativ dezvoltarea economică, reducând consumul și investițiile. În contrast, o forță de muncă educată și motivată poate fi un motor al creșterii. Istoria a demonstrat că stabilitatea monetară prin gestionarea responsabilă a monedei naționale este fundamentală pentru o economie sănătoasă. Nu în ultimul rând, o guvernanță slabă, marcată de incompetență administrativă, corupție și lipsa de viziune, poate anula progresele economice, indiferent de conjunctura favorabilă. În concluzie, istoria economică a României este un ciclu de adaptare, recuperare și dezvoltare presărat cu momente de criză. Lecțiile din trecut ne arată că stabilitatea economică a României depinde de o combinație complexă de factori, politici economice coerente și responsabile, investiții strategice, o guvernanță eficientă și capacitatea de a se adapta la contextul economic global. Privind retrospectiv, se observă un potențial semnificativ de creștere, adesea frânat de instabilitate internă sau de șocuri externe. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod
despre istoria leului, moneda românească și câte zerouri au fost tăiate în timp.